Salut! Așează-te comod și hai să ne jucăm împreună! Azi învățăm alfabetul. Mai întâi litera A. De la Am greșit și eu, dar cine nu greșește? B. De la Baterie, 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 foc, foc! C. De la Capitanul! D. De la De la 1 până la 10, nimeni nu mă poate trece. E. De la E scris undeva că-mi vei da la mie mâna ta. F. De la Fără tine sunt ok, ok, ok. G. De la Gata, schifoia cu toți, mama lor de vagabond. H. De la Hai în Mercedes că vreau să te iubesc. I. De la Inima mea. L. De la Locul 1, numai 1, sunt mereu pe locul 1. M. De la Milion plus milion, fac mai multe milioane. N. De la Noi beți face pahare, unul de fiecare. Bem băutură tare, rămânem în picioare. O. De la Of, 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 dușmanilor. P. De la Un striker cu părul cat, în grea boală mai băgat. R. De la Roata vieții tunel se vârtește. S. De la Să mă ia poliția. T. De la Toate pozele cu tine am să le rup până mâine. U. De la Unde s-au dus anii mei, viața mea, repede am trecut prin ei. Anii mei, viața mea. F. De la Viața mea e mai bună sau mai rea. Z. De la